Bine v-am găsit la Huculix, locul unde disecăm probleme interne și externe cu bisturiul nostru magic și cu ochelarii realismului. Este martie 2025 și România arată ca o oală sub presiune care fierbe de la anularea alegerilor din 2024. Au fost acuzații de mâini rusești și TikTok-uri dubioase care l-au propulsat pe Călin Georgescu în frunte, dar lucrurile sunt încă în desfășurare. Există anchete ale parchetului și ale justiției care vor face lumină. Acum, la reluarea de la zero a prezidențialelor din 4 mai, țara arată ca un câmp de luptă ideologic. Suveraniști versus pro-europeni, rural versus urban, TikTok versus buletinul de vot. Și ar fi și altele, nu doar TikTok, că și Facebook aproape că a ajuns să fie la fel. Există diviziune socială la cote maxime. Pe de o parte, tabăra România fără străini, cu discursuri despre conspirații globale și icoane la Cotroceni. Pe de altă parte, euroatlantiștii care văd Bruxelles și NATO ca pe Sfântul Graal. Între ele există o masă tăcută de oameni care vor doar să le ajungă salariul până la sfârșitul lunii. Haideți să vedem cine sunt cei 5, din punctul Huculix de vedere, care au șanse reale să intre în turul 2. Și ar fi așa: George Simion, Crin Antonescu, Nicușor Dan, Elena Lasconi și Victor Ponta. Bineînțeles, mai sunt și alții până la 11, le dorim succes, dar îi analizăm astăzi la Huculix doar pe aceștia. Vrem să aflăm ce-i mână în luptă, care sunt prourile și care sunt conurile fiecăruia și ce șanse au să ajungă în turul 2 sau, bineînțeles, la Cotroceni. Huculix. Adevărul dincolo de zgomot. George Simion, tribunul suveranist cu un megafon, dar fără filtru. George Simion este ca un taur în arenă. Are o energie brută, un discurs care prinde la masele sătule de sistem, are undeva în jur de 30-37% în sondaje, conform Atlas Intel și Sociopol, și se bazează pe votanții lui Georgescu, printre care 80%, să zicem, îl susțin. Este liderul aur cu o bază fanatică în rural și printre tinerii de pe TikTok, unde patriotismul se vinde ceva mai bine decât o șaorma cu de toate. Carisma lui de om al poporului este un magnet pentru cei care vor un președinte care să urle la Bruxelles și să nu se pună în genunchi sau să dea din coadă. Problema este că Simion este ca un foc de paie. Arde intens, dar riscă să se stingă repede. Declarațiile lui inflamabile, unele Curtea Constituțională le-a trecut cu vederea spre deosebire de șoșoacă, și asocierea cu scandaluri. Vezi cazul lui Călin Georgescu. Aceste declarații, deci, îi alienează votanții moderați. Ar mai fi lipsa de experiență guvernamentală, care îl face să pară un haiduc, nu un lider, iar în turul 2 urbanul îl poate spulbera. Șansele reale ar fi că are cale liberă la turul 2 dacă mobilizează ruralul și diaspora suveranistă. Dar să câștige, din punctul meu de vedere, ar fi greu, pentru că globaliștii se unesc împotriva lui ca la cruciade, asta ar fi retorica lui. Punctul meu de vedere este că oamenii care își doresc normalitate s-ar putea uni împotriva lui. Crin Antonescu, fostul liberal reciclat, candidatul coaliției cu scheleți în dulap. Antonescu este ca un vin vechi, are pedigree politic, fost președinte PNL, fost președinte interimar al României în 2012, ne aducem aminte de acel episod, USL featuring Voiculescu & Company,
și, bineînțeles, are susținerea coaliției PSD-PNL-UDMR. Sondajele îl plasează undeva la 17-24 în funcție de casele de sondare, Atlas Intel, Flash, Data, ar mai fi și altele, suficient pentru turul 2, dacă PSD nu sabotează în teritoriu. Are un discurs articulat care prinde la votanții de centru care vor stabilitate și nu revoluții. Care sunt punctele contra? Crin este un dinozaur politic scos de la naftalină. Trecutul lui cu suspendarea lui Băsescu din 2012 miroase a lovitură de stat pentru mulți, iar imaginea de om al sistemului îl face antipatic noii generații. Campania lui scârție. Câteva organizații, înțeleg, din țară, PSD, PNL, habar n-au că Crin Antonescu este candidat, iar compromisul coaliției îl vulnerabilizează. Ce șanse reale ar avea Crin Antonescu? Ar putea intra în turul 2 dacă PSD și PNL trag tare, foarte tare, dar să câștige? Ar putea câștiga doar dacă adversarul este Simion și moderații se mobilizează. Altfel, este ca un cal mort cu pedigree politic. Am ajuns la Nicușor Dan, primarul matematician și independentul care calculează orice, inclusiv voturi. Nicușor este omul momentului, primar al capitalei, reconfirmat cu 21-26% în sondaje, Atlas Intel, Flash Data. Este independent, dar cu susținere discretă de la PMP și Forța Dreptei. Are un profil de tehnocrat curat, fără scandaluri. Urbanul îl iubește pentru că a scos Bucureștiul din mâlul Gabrielei Firea, iar sondajele zic că ar bate pe oricine în turul 2. Ar fi și puncte contra. Nicușor este un profesor genial, dar este foarte plictisitor. Nu are carisma de masă. Ruralul îl vede ca pe un extraterestru cu păr creț și ochelari, iar lipsa unui partid mare în spate îi limitează mobilizarea. Plus, are obsesia lui cu infrastructura, care nu vinde la fel de bine ca România furată. Este favorit clar pentru turul 2 și cu șanse mari să câștige, mai ales dacă ruralul doarme și urbanul votează. Este răul cel mai mic pentru mulți. Am ajuns la Elena Lasconi, fostă jurnalistă devenită primar și cruciat USR. Lasconi este o surpriză plăcută. Primar la Câmpul Lung, șefă USR cu 19% în 2024, are un discurs pro-european clar, are energie și o bază urbană tânără. Ar putea fura voturi de la Nicușor, iar dacă se retrage în favoarea lui, puțin probabil, i-ar putea da un boost. Sondajele o dau destul de slab, acum 30%, dar potențialul este pe undeva pe acolo. USR însă ca partid e în cădere liberă, iar Lasconi pare deconectată de rural. Scorul ei mic reflectă și neîncrederea că instituțiile vor juca corect, zice ea. Lipsa de experiență națională o face să pară un cal neîncălecat într-o cursă de profesioniști. Are slabe șanse pentru turul 2 singură, dar poate fi kingmaker dacă negociază cu Nicușor. Altfel, e mai degrabă o voce, nu o câștigătoare. Și am ajuns la Victor Ponta. Ponta este ca un cameleon. Se adaptează și supraviețuiește. Are 9-16% în sondaje, Atlas Intel, Sociopol, are experiență, este fost prim-ministru, are carismă, are și un electorat loial din partea PSD-ului nemulțumit de Antonescu, iar în turul 2 cu Simion ar putea câștiga. Sociopol zice 54%. Care sunt punctele contra? Ar fi multe. Omul este un sac de controverse. Temele trecute și percepția publică. Plagiat, colectiv, excluderea din PSD, independent, sună a glumă când toată lumea știe că este un PSD-ist reciclat. Ruralul nu-l înghite, iar urbanul îl urăște. Plus, rivalitatea cu Antonescu îi cam fragmentează voturile. Poate intra în turul 2 dacă suveraniștii se împiedică, dar să câștige este improbabil. Trecutul îl trage în jos ca o ancoră veche și ruginită.
În concluzie, alegerile din mai 2025 sunt un război între două Românii, una care urlă suveranitate și alta care vrea Europa. Simion este portavocea primei cu șanse mari la turul 2, dar vulnerabil în finală. Nicușor Dan este favoritul celei de-a doua, cu un profil câștigător dacă Urbanul se trezește și, bineînțeles, merge la vot. Antonescu este wild cardul coaliției, dar riscă să fie sabotat din interior. Lasconi este outsiderul cu potențial, iar Ponta, oportunistul care poate strica socotelile tuturor. Diviziunea socială e la cote maxime. Se va adânci indiferent cine câștigă, pentru că România este o țară care se iubește și se urăște în același timp. Rămâneți pe Huculix, mai avem până pe 4 mai și vom mai vorbi, probabil, despre asta. Ați ascultat Huculix. Adevărul dincolo de zgomot. В настоящее время никто не может ответить на ваш звонок, поэтому оставьте сообщение после тонального сигнала. По окончании записи нажмите на символ решетки.